Eu am dorința ca să fiu bucuros când sunt mare. O iubiți mult? Da, eu nu mi-am dat pe nimic în lumea asta. Și n-aș da pentru orice. Le cumpăr haine, păpuci, mai vorbesc cu oamenii. Ești frumos, să știi. Uite, mama ta în tine își pune toată baza, tu ești bărbatul casei. N-aveam paturi deloc. Și am dormit pe gresia asta. Ce-o vedeți? Cum îți ajut tu, mămica? Pe fapte bune. Copiii au crescut fără tată. Eu i-am crescut. Cum am putut cu ajutorul lui Dumnezeu. Îți iubești frații, surorile? Da? Pe cine iubești cel mai mult? Pe Petru. Ce-ți dorești tu pe lumea asta cel mai mult? O casă. Ce mâncare ai făcut? Șnițer. Pentru ei lupt. Să fie bine. Ei vă dau putere? Da. Ce Șobolanii, eu eram bebeluș. Da, Mama m-a lăsat pe mine și pe sora mea geamănă. da. Și nu știu unde au fost și din neîngrijență au venit șobolanii. Și m-au ciupit de nas. De aici au început tot. Și de aici mi s-a transferat la tot. Eu ce mi-am dorit din tot sufletul meu, cu toată speranța, că îmi pun mâna pe inimă, un acoperiș asupra capului meu. Să nu mai stau de la unul la altul. Familia Samuilă are nevoie de o casă, au nevoie de ajutorul nostru. Puteți să-i ajutați donând în contul Asociației Speranță pentru România.